Ce este cardiotensive și cum funcționează? De ce este atât de eficient pentru sănătatea inimii și a circulației? Merită să-l încercați și ce spun cei care l-au folosit. Cardiotensive este un supliment inovator, 100% natural, creat special pentru a susține sănătatea inimii și a sistemului circulator. Combinația de plante active ajută la combaterea colesterolului rău, curățând venele și arterele de impurități. Formula conține extract de urzică, păducel, vitamina B2, tiamină și extract de scoarță de larice, toate atent selectate de experți în homeopatie și fitoterapie. Capsulele cardiotensive eliberează substanțe active care, în contact cu apa, acționează ca niște mici bule de oxigen ce dizolvă depozitele de colesterol. Astfel, cardiotensive contribuie la menținerea sănătății pereților vaselor de sânge, sprijinind o circulație sanguină mai eficientă și ajutând la reducerea factorilor de risc asociați unor afecțiuni cardiovasculare, precum ateroscleroza, accidentul vascular cerebral sau infarctul miocardic. În plus, cardiotensive normalizează tensiunea arterială și susține funcționarea sănătoasă a inimii și a creierului. Persoanele care au folosit cardiotensive au observat scăderi semnificative ale tensiunii arteriale, o energie fizică și mentală mai mare, un somn mai odihnitor și reducerea migrenelor. De asemenea, mulți utilizatori au menționat un control mai bun al greutății corporale, eliminarea oboselii cronice și îmbunătățirea memoriei și a concentrării, datorită unei circulații cerebrale mai eficiente. Cardiotensive se poate comanda exclusiv de pe site-ul oficial al producătorului, cu o reducere specială de 50%. Pentru a-l achiziționa, completați formularul de comandă de pe site și așteptați apelul unui specialist, care vă va contacta telefonic pentru a confirma comanda și a vă oferi toate detaliile necesare. După confirmare, produsul va fi livrat direct la domiciliu, iar plata se face la primire. În concluzie, cardiotensive este o soluție naturală, fără efecte adverse, ideală pentru cei care vor să-și protejeze sănătatea inimii și să ducă o viață mai activă și mai lungă. Pentru rezultate optime, este important să combinați administrarea cardiotensive cu un stil de viață sănătos, o alimentație echilibrată și mișcare regulată. Acum vreau să vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip până la final. Dacă aveți întrebări, vă rog să le lăsați aici, în comentarii. Vă mulțumesc foarte mult!